Capricornii mei frumoși, dragii mei, în ceea ce vă privește pe voi, Lilith intră în casa voastră a 12, o casă extrem de, hai să o numim profundă, dar hai să repasăm un pic, da, nu știu dacă e corect spus în românește, să ne aducem aminte ultimile 9 luni de zile despre ce au vorbit aici cu Lilith. Ce proces a încercat Lilith să facă în ceea ce vă privește în ultimile luni în Scorpion. În casa 11 probabil că pe unii dintre voi încercați să vă curețe, nu știu, viziunea de viață să nu mai fie atât de dramatică. Scorpionul în casa 11 poate vorbi despre o viziune de viață uh, tragică, cu foarte multe frici de viitor, ca și cum eu nu știu la ce să mă aștept ziua de mâine, că na, se poate întâmpla în orice moment un dezastru. E foarte multă dramă aici în casa 11 în legătură cu Scorpionul și uh, Lilith. Poate că unii dintre voi ați pierdut prieteni sau au plecat sau voi ați rupt legătura cu anumite persoane cu care nu mai rezonați, nu e niciun fel de problemă, în viața noastră vine și pleacă lume, așadar nu cred că a fost un lucru rău. Dacă au plecat persoane cu care voi rezonați, dar rezonați din același unghi, adică erați dramatici amândoi, erați prăpăstioși, vedeați numai negru și au dispărut aceste persoane din viața voastră, este un semnal că nu ați făcut acest proces de a vă schimba mentalitatea în legătură cu viitorul sau nu v-ați schimbat viziunea de viitor, da? Acum, Lilith intră în casa voastră a 12, unde casa 12 vorbește despre inconștientul colectiv, în primul și în primul rând, despre memoria noastră ancestrală, cu care este bagajul cu care noi venim la naștere. Casa 12 este casa uterului matern, dacă vreți, unde în acele 9 luni de zile în care noi trăim în burtica mamei, mama are experiențe, în jurul ei se întâmplă lucruri și acele trăiri intime sau profund emoționale sau psihice ale mamei se transmit la copil. Așadar, de foarte multe ori, tot ceea ce se întâmplă în casa noastră a 12 în timpul sarcinii mamei noastre, da, noi venim cu o mare apăsare, cu un mare bagaj de care nu suntem conștienți. Venim cu anumite comportamente inconștiente. Când avem un tranzit prin casa 12 este când se activează toate acele bagaje, memorii sau comportamente inconștiente. Aceste comportamente inconștiente sau bagaje se reflectează se reflectă în casa 6, adică la locul de muncă și în viața noastră de zi cu zi. Ceea ce noi vedem că se întâmplă în viața noastră de zi cu zi, cum e viața mea de zi cu zi? Păi nu știu, care e rutina mea, care e jobul meu, ce fac, ce se întâmplă la job, cum sunt ok, nu sunt ok, adică e totul flow sau nu. Dacă nu merge ok, înseamnă că aici avem lucruri, memorie pe care o cărăm după noi și care ne afectează, inclusiv din punct de vedere al sănătății, cum e sănătatea. Deci aici vorbim despre tot bagajul va fi activat. Asta vreau să spun. Lilith intră în casa ta 12 să ce? Să te curețe de tot ceea ce nu e al tău, pentru că nu e al tău. Ăsta e uterul matern, nu îți aparține. Ai fost acolo 9 luni de zile, însă trebuie să lași bagajele acolo, să nu te mai limiteze ca tu să nu poți avea o viață liniștită și, nu știu, așa cum ți-ar plăcea ție. Când vorbim despre săgetător în casa 12, putem să vorbim despre foarte multe lucruri. În primul rând, putem să vorbim despre idealizare. Poate că tu ești o persoană foarte optimistă, poate ești o persoană cu o viziune foarte încrezătoare, poate ești o persoană foarte credincioasă, poate ești o persoană cu un simț intuitiv impresionant, însă nu-l folosești. Ești o persoană
care vii cu acel bagaj și cu acea, hai să spunem, acel comportament foarte sincer, însă acea sinceritate fără limite, în care tu nu știi când să fii diplomat, în care nu știi când să pui punct: "Domne, stai că am sărit calul, i-am zis am zis ce nu trebuia să zic", sau și nici, poate că de ce nu, nici nu mă întorc înapoi peste o zi, 2, când îmi dau seama, să-mi cer iertare. Poate fi și despre asta. Așadar, Lilith vine să zgândăre această zonă, aceste comportamente inconștiente de exagerare, de idealizare, de filozofia ta de viață este de sacrificiu, eu trebuie să mă sacrific sau mereu sunt o victimă. Deci totul este așa despre multe lucruri de genul ăsta, da. Cel mai bun lucru în timpul acestui tranzit pentru voi, dragii mei, este terapia. Acea terapie la sânge, în care să intri adânc, cât mai adânc poți, în toată acea memorie intrauterină, de care probabil unii dintre voi, atenție la vise, wow, atenție la vise, puteți avea vise, dacă n-au început, vor începe visele, să aveți vise nu premonitorii, ci revelatoare, în care tu să înțelegi, să extragi ceva de acolo. Dar poate fi vorba despre un proces terapeutic. Lilith va activa un proces terapeutic pentru că aveți nevoie de ajutor. Casa 12 vorbește despre psihiatrie. Eu nu mă duc atât de departe, bineînțeles că nu, Capricornii nu înseamnă că sunt duși de acasă, însă avem nevoie de a face un proces terapeutic ca să scăpăm de năravurile care au legătură cu această memorie de a ne sacrifica sau de a exagera în a-i ajuta pe ceilalți, în a mm, um, avea foarte mare speranță, da? Să fiți persoane foarte optimiste, însă degeaba ești optimist dacă nu ai limite, dacă nu știi să pui punct, să pui limite celorlalți în cazul în care te invadează. Deci sunt pot fi foarte multe de spus. Însă vorbim despre genul ăsta uh, de lucruri care le puteți simți și ceea ce va încerca Lilith să facă. Așadar, eu sunt convinsă că pentru foarte mulți dintre voi e vorba despre terapie profundă. Profundă, adânc, vă duceți acolo unde știți, pentru că unii dintre voi știți unde e buba, pentru că după aia Lilith trece în casa voastră întâi, dragii mei, unde va încerca să vă facă să fiți cine sunteți cu adevărat. Și Capricornul este un constructor. Capricornul este un arhitect. Și Lilith va vrea, după 9 luni de zile, să fii arhitectul vieții tale. Însă trebuie să treci prin acest proces de a scăpa de toate acele bagaje inconștiente intrauterine. Nu pot să spun altceva. Încearcă de ce nu, eu nu încerc să vă trimit la constelații sau la alte prostii de genul ăsta, nu, eu cu terapia mi-e suficient, însă dacă puteți să faceți hipnoză regresivă sau altele, pentru că e casa 12, casa inconștientului, tu nu ai de unde să știi cu certitudine care sunt limitele tale, pentru că no limit aici atenție, cu săgetătorul în casa 12 e no limit, deci nu există limite. Nu cunoști limitele sacrificiului, nu cunoști limitele ajutorului către ceilalți, nu cunoști limitele teritoriale, nu cunoști limite de niciun fel. Așadar, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Foarte
aș spune dur. În casa 12-a și în casa 1 sunt tranzitele cele mai dure, aș zice. Dar este pentru a purifica, este pentru a scăpa de toate acele bagaje, nu e pentru că are universul ceva cu voi. Vă pup, ne vedem și ne auzim în comentarii dacă vreți. Ceau!